Da, salut, da. A, bine, sunt în parc cu niște prieteni. La o petrecere, la club. Am înțeles, am înțeles. Păi, pot să-i inviți pe ei? Păi, Dori? Da, mergem. Sunt și ei de acord. Păi, venim toți cinci. Bine. Salut, pa! Factura la telefon și nu prea am. Păi, părinții nu știu. Ei mi-au dat bani, dar... Și ce ai făcut? Am avut unele probleme. De cât ai nevoie? Păi, nu știu de ce. În termen? Nu pot da într-o săptămână bani. Da, da. Septembrie 99, s-a întunecat de mult afară și a început să plouă. E vineri seara, știi și tu, e plină scara. De vagabon se vor să alunge plictiseala. Unul aprinde țigara și tot se strâng în cerc. Se arde încet din când în când, cineva spune ține-n piept. E printre ei un puști care n-a pus bani. E clasa noua la liceu, are vreo 15 ani. Venise de la școală, dar a mai stat și el în scară. Să fie la fel ca ceilalți băieți din cartier. Fumase heroină, dar nu-l interesa. Părea un simplu drog, atunci mai mult de atât nici că știa. S-a dus acasă și s-a comportat ciudat. A doua zi la masă a vomitat tot ce a mâncat. Părinții nu s-au prins, crezând că s-a îmbătat. Când el de fapt venise pentru prima dată acasă spart. Uite chiar cine vine, bună! Bună, nu v-am mai văzut de mult. Păi să știi că nu prea mai ieși cu noi, nu ți-ai mai făcut timp. Păi am avut unele probleme, știți, și... Și de ce nu ne-ai spus? Eram un prieten cu una. Păi, păi asta e ideea. Vreau să vă spun, nu sunt ca și mine cu 100 de lei. Pentru cine îți trebuie? Sau pentru ce? Păi, v-am spus că s-au unele probleme. Chiar nu le pot spune?
Păi sunt... Ok, fie. Dar îți dau înapoi. Îți dau eu jumătate. Nu am mai mult și îți stă și... Ok, sper să ne întâlnim și cu vești mai bune altă dată. Da. Sper. Mersi mult, la revedere. Ok, la revedere. Septembrie 99, s-a întunecat de mult afară și a început să plouă. E vineri seara, știi și tu, e plină scara. De vagabon și vor să alunge plictiseala. Unul aprinde țigara și tot se strâng în cerc. Se arde încet din când în când, cineva spune, ține-n piept. E printre ei un puști, care n-a pus bani. E clasa noua la liceu, are vreo 15 ani. Venise de la școală, dar a mai stat și el în scară. Să fie la fel ca ceilalți băieți din cartier. Fumase heroină, dar nu-l interesa. Părea un simplu drog, atunci mai mult de atât nici că știa. S-a dus acasă și s-a comportat ciudat. A doua zi la masă a vomitat tot ce a mâncat. Părinții nu s-au prins crezând că s-a îmbătat. Când el de fapt venise pentru prima dată acasă spart. A continuat și a doua zi la fel, bucuros de noul anturaj din cartier. A trecut o lună, au trecut două, trei, dar într-o zi niciunul dintre ei n-a mai produs lei, știa. Dar totuși, ce s-a întâmplat cu el? Până acum ne cerea bani și era prieten și acum... Cred că este inversat de cei din... Probabil, nici nu-i cunosc pe cei de tu par cam curioși. Tu, că ești băiat, nu ai comunicat deloc? Cine știa în ce anturaj a fi intrat? Da, probabil. Septembrie 99, s-a întunecat de mult afară și a început să plouă. E vineri seara, știi și tu, e plină scara. De vagabon și vor să alunge plictiseala. Unul aprinde țigara și tot se strâng în cerc. Se arde încet din când în când, cineva spune, ține-n piept. E printre ei un puști, care n-a pus bani. E clasa noua la liceu, are vreo 15 ani. A, iată. Nu, mersi. Ia de aici. Nu. Bă, ia de aici. Nu-i nevoie. Oprește, ești mai peste un pic. Dar ce se dă de acolo ca să fie? O băut. Și te atrage? Ia de aici. Ia de aici. Nu, o refuz și mersi că m-am putut. Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse. Spin me around, you got me running all the lights. Don't make a sound, talk to me now. Let me inside your mind. I don't know what you're thinking, sugar. Ooh.
time.